În Cuzou, modernizarea și electrificarea liniei de cale ferată București-Giurgiu și reconstrucția podului peste Argeș de la Grădiștea, distrus de inundațiile din 2005, sunt proiecte cuprinse în Planul General de Transport al României. Turcia, Bulgaria și România ar putea extinde prezența maritimă a NATO în Marea Neagră ca parte a unei strategii mai largi de descurajare a Rusiei, a indicat Alexander Vejbov, secretar general adjunct al NATO, cu prilejul unei vizite la Sofia. Alianța vizează să contracareze întărirea prezenței militare a Rusiei în Crimea, anexată de la Ucraina în 2014, și în Marea Neagră, regiune de importanță strategică atât pentru Est cât și pentru Occident. NATO este preocupată de ceea ce consideră a fi strategia Rusiei de a încerca să blocheze manevrele aeriene, terestre și navale ale NATO prin poziționarea de baterii de rachete sol-aer și rachete antinavă la Kaliningrad, în Marea Neagră și în Siria, scrie agenția Reuters. Președintele american Barack Obama le-a cerut britanicilor să voteze pentru ca țara lor să rămână în Uniunea Europeană la referendumul care urmează să fie organizat pe 23 iunie. El a atras atenția la Londra că un eventual Brexit ar putea să afecteze relațiile comerciale americano-britanice, dat fiind că Washington îl va acorda.